Journey to the Heart, un antrenament de redescoperire a momentului prezent și vindecare de sine. Trezește-te de vreme, cu soarele. Lasă-te încărca din interior cu un răsărit care îți taie răsuflarea deasupra vulcanului Rinjani. Invit o zi perfectă în viața ta cu un ritual matinal de meditație, pranayama și yoga. Odată cu luna nouă din 6 mai, vom trece printr-un ritual de stabilire a intențiilor, identificare și resetare a programelor mentale, iar pe 9 mai, odată cu trecerea lui Mercur prin fața Soarelui, vom aduce atenția asupra comunicării și rafinării capacității de expresie, cultivând forța compasiunii. Contemplăm și ne bucurăm de simplitatea vieții în picioarele goale pe nisip și în apa sărată.